Ecou, de Dan de Șliu. Purtai o roche verde în seara de atunci, cu luciu stins, ca fața fântânilor adânci. Își revărsase luna lumina ei de ceară pe umerii tăi, negri rămași de peste vară, pe fruntea care, parcă de toate se uimea pe gura, prea aproape, o clipă de-a mea. Pădurea mi se pare avea o melodie străină pentru mine, necunoscută ție. Când surâdeai, surâsul era de amintiri. Aveai mișcări domoale și degete subțiri și aveam să spun o mie de mii de întrebări. Cum poate numai veșnic neliniștitei mări? Acele vorbe toate rămasau de prisos, ca frunza ce o așterne octombrie pe jos. Se auzea cum vine agale către noi, tăceam, tăceai, și luna bătea printre ramuri lungi, pe umerii tăi negri, în seara de atunci.